Nu ziceam, am vrut să vă întreb ceva în legătură cu mașina. Când terminați de știți un minut numai să vă întreb ceva? A noastră asta lunguiață? Da. Nu să vă întreb ceva în legătură. Știți care e chestia? Că eu vreau să închiriez pentru o seară. Așa. Cu cât se închiriază? Dar depinde pentru ce. Mie, Doamne, mulți ani nu am niciun mort. Știți care e chestia? Stau cu părinții în apartament și vreau să ies cu o fată și chiar efectiv nu avem unde să ne întâlnim, să zic așa, știți? Și m-a ajutat foarte mult, uitați, cu mașină mare în spate ar fi foarte ok pentru mine. Și deci de-aia vă spun, eu știu un preț special pentru închiriat de... Vreau să le scot în seară, îl duc la un suc și pe eventual ne mutăm în spate la mașină. Ați înțeles? Am înțeles. Ați înțeles că eu stau cu părinții și efectiv mi-e jenă de machina să duc fete acasă și... Asta e faza. Și numai chiar în mașină și eu am o mașină micuță, n-am unde să facem nimic, n-am unde să o, știți cum e. Și de ce nu merg la un hotel? E prea scump, știți, și să vedem. Așa, și oare cu cât aș putea? Da, nu, asta numai pentru cortejul funerar. Da, nu, cum rămâne între noi vorba, știți cum Da, e. știu, rămâne între Că noi. eu oricum în 10 minute gata, nu o lungesc mult, că nu sunt așa bun la astea. Oare cam cum am putea? Nu se poate. Pe bune? Dar oare din... nu știu ce să zic. Înțeles că e atât de frumoasă, e lată în spate, că e ca un pat, în orice poziție pot să le dau așa, știți? Că am încercat mașina și s-a urcat peste și schimbătorul și nu puteam nici cu nimica. Ba frâna de mână, trasă și nu. Și asta e perfect, acum am văzut-o. Da, dar nu se poate. Nu se poate, am înțeles, de capul. No, bine, mi-a aduce, n-am banul pentru hotel, ce să zic. Vă mulțumesc, la revedere! Salut!